Salut, sunt Robert și astăzi o să vă arăt cum să faceți niște iteme în Minecraft. Mai întâi aveți nevoie de scânduri de stejar, de niște bețe, de diamant, lingou de fier și lingou de aur și o masă de lucru. Punem masa de lucru, începem folosind click dreapta, dăm click dreapta pe ea, luăm bețele, le punem câte două. Acum ne-a ieșit o lopată din diamant. Acum un tornacop din diamant, un topor din diamant și o sapă din diamant. Și o punem aici. Acum faceți la fel cum ați făcut și cu celelalte. Dacă am pus așa, ne iese un tornacop din fier. Dacă am pus așa, ne iese un topor din fier. Dacă am pus așa, ne iese o lopată din fier. Și chiar și o sapă din fier. La fel și cu aurul, tot așa faceți. Ne-a ieșit un târnacop din aur, o sapă din aur, o lopată din aur și o sapă din aur. Și un târnacop din aur nu mai trebuie. Vă mulțumesc pentru că m-ați urmărit și nu uitați să dați un subscribe și un like. La revedere!